Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce aperitiv rafinat vă aștept astăzi. Vitello tonato. Uite cât e de roz vițelul, ce felii subțiri. Uite sosul cât e de cremos și vă asigur că e extraordinar de gustos. Te acoperă așa feliile de rasol de vițel cu un sos fabulos, cu ton, cu capere, cu anșoa. Îl decorez cu bobițe de capere și cu un pic de frunzuliță de țelină, de apio. Așa se decorează. Rețeta pe care am urmat-o este din Cucchiaio d'Argento, enciclopedia gastronomică italiană. Și vă invit să vedeți cum se face un asemenea antreu rafinat, fie pe platou pentru mai multe persoane, fie ca aperitiv individual pe farfurioară. Să trecem la treabă. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru rețeta de vitello tonato, conform enciclopediei italiene, Il Cucchiaio d'Argento. În cazul ăsta e de Silver Spoon, că e tradusă în engleză. Și aici am rețeta de cold veal in tuna sauce. Pe asta o facem. Eu mi-am pregătit aici tot ce trebuie, cu mențiunea că rețeta lor e pentru 800 de grame de carne, eu am 1 kg. Și am argumentat cu un pic în plus. Uite, carnea de vițel, partea se numește girello sau magatello. Vă arăt aici, vedeți harta vacii, aia de acolo dinspre coadă, e pulpă posterioară. De unde o mai știm? De la Tafelspitz, așa îi zic austriecii. E partea din care se face rasol, rasol alb, se mai numește măcelărește, sau picanha, picanha scris. Da? Deci asta cereți de la măcelar. Girello sau magatello pentru vitello tonato, ei știu. 1 kg am. Chestia asta se va fierbe timp de o oră, vom face o supă cu ea. Ce înseamnă că într-o oală, imediat o să o punem în apă rece, împreună cu 2 morcovi, o tijă de țelină apio, sedano, cum zic italienii, o ceapă mai mică, eu am acum ceapă roșie, chiar nu contează, un cățel de usturoi, este destul de mare. Pe urmă ne mai trebuie așa, foaie de dafin, una sau două, mai depinde cât îți de mari, uite așa, nelipsita sare, 2 lingurițe bune, o să punem de sare. Ce mai pun italienii? 2-3 cuișoare, uite-le, aromă de eugenol, de stomatolog, ca pe vremuri. Eu știu mirosul ăsta din casă, de la tatăl meu, e medic stomatolog și în anii 80 se făceau plombe cu așa ceva, se folosea eugenol, uleiul de cuișoare. Și boabe de piper, cam jumătate de linguriță. Ce se mai pune în oala cu viitoarea supă, cum ar fi? Cam 150 de ml de vin alb sec. Eu am aici vin alb sec, este budureasca. Așa. Și un glug, un gât de ulei de măsline. Partea asta o facem în avans, cu o zi înainte. De ce? Pentru că după ce fierbe o oră, vom scoate carnea, rasolul fiert de vițel, îl lăsăm la răcorit, îl învelim în plastic, în folie de plastic alimentar, cât mai strâns, și îl dăm la frigider. El trebuie să fie foarte rece înainte de servire, că altfel nu se poate felia și oricum ăsta e un aperitiv care se servește rece. Așa că astăzi facem partea cu fiertul și pusul la rece, dar eu vă arăt și ingredientele pentru sosul tonato, care e un fel de maioneză. Să știți că pe vremuri se făcea pe tip maioneză cu ouă crude. Acum rețetele astea toate mai moderne cu ouă fierte. Așa că o să fierbem 5 ouă, în cazul ăsta la 800 de grame cu 4 ouă, la 1 kg de carne eu zic că fac cu 5 ouă, că ne place sosul ăsta foarte mult. E foarte gustos și cu legume sau cu de mâncat pe pâine. Foarte bun. 5 ouă fierte, la care o să adaug după aia vreo 5-6 fileuri de anșoa, astea sardinele alea sărate în acciughe sott'olio, în ulei. Pe urmă, capere trebuie să punem, cam o linguriță de capere, să sărate, și echivalentul a cam 200 de grame de ton. În cazul ăsta nu e în ulei, este în suc propriu. Numai că trebuie să ne uităm la conservă care e cantitatea după scurgere. Că noi avem nevoie de 200 de grame de ton.
Ăsta îmi zice că are 195 conserve și rămân cu 150, deci una numai nu mi-ajunge. O să desfac și a doua conservă, cam 200 de grame de ton. Bineînțeles, niște ulei ne trebuie, muștar de calitate, aici o să folosesc muștar de Dijon, sare, piper și pentru a dilua un pic sosul, o să folosesc din supa care rămâne de la fierberea vițelului. Uleiul se pune în cazul în care tonul e în suc propriu, că dacă e în ulei, atunci nu mai punem ulei, dar eu o să pun. Și de asta era să uit un pic de zeamă de lămâie, bineînțeles, ca să echilibrăm sosul. Și din capere o să mai folosim pentru decor, când e totul montat pe farfurie, frumos, sau pe platou. Primul lucru, luăm o oală mare, cam de 3 litri capacitate, în care să punem la fiert rasolul. Într-o oală destul de înaltă am pus 2 litri jumate de apă rece. Și acum pun, vedeți că am crăpat morcovii așa în bucăți mari, am tăiat în două și încă o dată în două, că sunt sferturi. Sare să pun, una, două. Pun frumusețea de carne, să fie bine acoperită, țelina, usturoiul, dafinul, cuișoarele, piperul și ceapa crăpată și o să aduc imediat și vinul alb, din care torn un pic. Cam 150 de ml, zic ei. Și acum în rețete zic, pentru că fiind o carne foarte slabă, să punem și un pic de ulei de măsline, așa, o undă. Și lăsăm totul la fiert, cu capac pus pentru deschis, că aici nu ne interesează că e super limpede sau ceva. Și cam de când fierbe cronometrăm o oră. Sfatul meu este să mai testăm temperatura internă a cărnii, că ar fi bine când ajunge la mijloc, la 5-6-5-7 de grade să ne oprim și să o scoatem. Așa că momentan pun așa capacul și vă arăt când e fiert și îl scot. Na, să vedem, vitello tonato se apropie de fierbere, încă nu, au ajuns și face spumă pe care o culegem. Doamne ferește să aruncați apa, ce-s prostiile alea. Astea sunt proteine coagulate, n-au absolut nimic. Mă încerc să nu prind și toate bobele de piper aici, dacă e cazul le culeg eu de aici, le returnez, că le cam plutesc. Uite așa, cu spumieră frumos, strângem tot. Și când se mai formează, mai culegem. Nu sunt toxine, nu sunt impurități, sunt proteine din carne. Uite. Încet, încet. Când ajunge la fierbere o să fac foarte mic focul, dar încă nu a ajuns la punctul de fierbere. În unele rețete se leagă carnea, dacă sunt alte piese, dacă e fricandou sau așa, de acolo ăla se dejghină, se desface la fier, dacă e girelo, ce trebuie, își păstrează forma, n-are nicio treabă, mai ales că va fi servit feliat. No. Mai stăm și mai spumăm când e cazul și uite, mi pun piperul înapoi. No. Să vedem cum stăm cu vitello tonato, până în mijloc merg. Deci între 50 și 60, stai că scade un pic. Eu cred că l-am nimerit exact cum trebuie. Las un pic să se stabilizeze. Da, 5-7 de grade are în interior. Cam 50 de minute fiert la foc mic din momentul în care a început să clocotească. Na, îl scoatem, nu mai stăm. Și o să las la răcorit acum. Îl scot pe farfurie. Uite ce frumoasă e bucata. Să trebuie să fie roz înăuntru, că el încă de acum se mai gătește, care căldură. Și nu mult, îl las așa, o să-l învelesc în plastic, să se răcească în plastic, că se usucă la exterior. Cam în 10 minute îl și bag în folie și pe urmă îl las până ajunge la temperatura camerei și îl bag la frigider. De aici, din supă, o să o strecor. Sunt foarte bune și legumele. Putem face un sos vânătoresc, de exemplu, din ele. Vă las rețeta de iepure cu sos vânătoresc sau pui cu sos vânătoresc. Toate sierte foarte bună. Supa e bună de mâncat, dar am nevoie de o parte din ea pentru sosul tonato, ca să-l subțiez a doua zi, după ce o filtrez. Și pe ăsta îl învelesc în plastic. În sfârșit ajungem și la sosul tonato, ăla cu ton. V-am pomenit că pe vremuri
rețeta veche era cu maioneză, care se face cu gălbenușuri crude. Eu am făcut și rețeta aia, vă las link. Este limbă de vită cu sos, tot așa, lingua tonata, să zic așa, limbă de vită cu sos tonato, foarte fain a ieșit. Eu nu am nicio problemă cu gălbenușurile crude și bineînțeles că e o maioneză care are și muștariu, de-aia vreau neapărat să pun muștar și aici. Dar acum facem varianta pe care o indică cucchiaio d'argento. Așa că am fiert ouă aici, am nevoie de un recipient înalt pentru că să lucrez cu blenderul de mână, frulatore, cum zic în Italia. Am scurs tonul, v-am zis, a mea a fost în suc propriu, fără ulei, așa că am pregătit și 45 de ml am acolo de ulei, de floarea soarelui. Eu în ăsta nu pun, în sos nu pun ulei de măsline, care cu totul alt gust. Fileurile de anșoa, scoase din ulei, caperele, scurse de zeamă, un pic de lămâie, piper și supa rece, în care o fiert vițelul. Uite ce fain e și limpede, e cristal. Asta la frigider. Cam strecurat-o, bineînțeles. V-am zis, toate legumele alea fierte, zarzavaturile, se pot folosi la un sos foarte fain. Am pomenit de sosul vânătoresc, care se face exact cu zarzavați din supă. Acum e foarte greu ce urmează să fac. Glumesc. Pun totul aici și procesez. Na, hai. Ouăle. Tonul. Mai le stau așa răsfirate, dar se vor lăsa. Fileurile de anșoa. Vedeți că totul e sărat, ce aici, caperele sărate, tonul e sărat. Așa că cu sarea mai cu grijă. Uleiul. Muștarul. Mă debarasez, mă spăl pe mâini și continuăm. Punem și un pic de piper, măcina de la început. Sare nu-i pun acum al gust, sosul și după aia. Bine, și piperii putem pune și la final. Acum mai dăm și procesăm. Cu grijă să nu ne sară în tavan. Supa e ca să subțiem aici sosul la un moment dat. Pot să și pun așa încet cu polonicul. Pun așa, ăsta e foarte mic polonicul, decât câte 2 linguri, să zic odată. Nu vreau să fie prea zeamă lungă. Și continuăm. Cam asta e, dar îi trebuie lichid, că e foarte dens. Momentan e o pastă și trebuie să fie ca o maioneză mai subțire. Așa că mai pun 2. Punem treptat. Nu ne trezim pe urmă că e prea chior. Asta-i. Cam așa. Nu curăț încă, că trebuie să-i pun și un pic de lămâie și să văd de sare cum e. Foarte puțină sare i-aș pune. Un pic de zeamă de lămâie suportă. Echivalentul, să zic, ca o linguriță de suc proaspăt stors. Și ce aș mai pune este piper. Și poate încă puțin de tot. Așa, nu chiar un polonic plin. Supa asta e senzațională, asta să fierbe stăiței, Doamne ferește să o aruncați. E supă de vițel. Și acum e final.
O să vă arăt pe lingură consistența. Pregătit și un platou frumos pe care să montăm. Și sosiera, săraca s-a făcut războiul, a rămas fără toartă. E rozânta lui bună mea, Marlen. Zestea ei. Și aici vedeți foarte bine consistența sosului. Uite ce fain e. Vedeți, e fin, fluid, dar totuși cu ținută. Asta e de bun. Am gustat deja. Asta o să fie ștarsă cu feliuță de pâine. Temeinic. Ce rămâne punem la rece. Până în momentul servirii, acoper cu folie de plastic și îl dau la frigider. Scos de la frigider bucata de vitello, vițelul fiert. O sta peste noapte. Am mai lăsat ceva supă aici. Trebuie să fie foarte tare ca să putem tăia felii subțiri. Prima variantă, cuțit bine ascuțit, felii de 1 milimetru, ce să vă zic. Greu de tăiat. Mamă, ce roz și fain, vezi ce înseamnă să te oprești la 56-57 de grade. Te apucă stabilizarea până îl tai cu cuțitul. Da, uite ce frumos e în interior. Foarte fain. Hai să mai încercăm una mai subțire. Foiță. Mai a fost capătul. Foarte densă carnea. Deci cuțitul meu e proaspăt ascuțit și de-abia merge. Uite, cam asta e. Așa ceva. Aici e și mai grosuță. Și le punem pe platou. Capătul lăsăm deoparte, de aici încolo. Dacă aveți feliator electric bun, folosiți-l. Eu o să fac cu mâna. Uite ce fain e. Mergem mai departe. Tot așa până tăiem tot mușchiul de vițel. Girello. Apropo, ăsta l-am cumpărat din Arad, de la măcelărie privată, Francesca e Federico, de pe strada Avrig. Sunt prieteni foarte dragi și ei au doar carne de vită, vițel mânzat. Și știe exact, mi-am zis la telefon că vreau să fac vitello tonat, zice, știu, Girello, vino mâine că-ți dau bucată exact care îți trebuie. Mai schimbăm și cuțitul, poate mere mai bine. Uite ce zămos și roz frumos e la mijloc. Perfect. Și tot așa până la victoria finală. Și până vă arăt cum le aranjăm pe platou. Rămâne un capăt de care nu mai e ce să ții, nu mai e cum să-l ții. Și acum trec și le aranjez așa ușor suprapuse. Vițelul cel roz și zămos, nu sec. Și tot punem și punem și punem. Chiar dacă nu sunt perfecte feliile, sunt minunate, se mănâncă. Avem platou în care se poate servi mai multă lume sau farfurii individuale tip aperitiv, așa cu 4 feliuțe fine. Uite cât e de roz. Ce mi-am pregătit pentru decor? Un pic de piper, câteva capere scurse și, așa ziceau ei în cucchiaio d'argento, frunzulițe de apio, de țelină. Punem pe aici, pe acolo. Și acum, ideea e următoarea. Acest preparat se servește rece și se montează cu o oră în avans față de momentul servirii. Ce aia înseamnă? Că punem sosul, acoperim cu folie de plastic și dăm la frigider. E nevoie de un timp de împrietenire al sosului cu ton, cu feliile de vițel. Și uite, așa punem. Bogăție să fie. Și o să-l întindem frumos. Acum eu vă spun, ca la carte, ar trebui acoperit complet. Să nu se mai vadă nimic. De ce? Pentru că sosul ăsta are rol de protecție. Că altfel mi se usucă carnea, dar fiind sub, nu o să fie acest neajuns. Uite ce fain e. Combinația e grozavă. Sosul trebuie să fie un pic mai sărac, un pic mai pipărat decât normal, pentru că rasolul de vițel e destul de fad. Și atunci e normal că trebuie să avem un echilibru în preparat. O să-l pun și pe la mai târziu. Și atunci decorăm cu capere, care și ele sunt sărate. Fileuri de anșoap mai putem pune, dar nu-i cazul, că avem suficiente în sos. Și uite așa,
Pe aici, pe acolo, mici frunzulițe, accente verzi. Așa. Acum, dacă nu aveți frunzulițe de la țelină, puteți pune și pătrunjel verde. Pe aici, pe acolo, punem tufă. Le mai segmentăm. Să fie în mai multe locuri. Cum zic francezii, eclat. Așa mici explozii de culoare. Cam așa. Hai? Am montat și farfuria mică. Mă mai pun un pic de piper pe ambele. Platoul e pentru niște prieteni dragi care îmi vin la cină, așa că de el nu mă ating, de-aia am și montat o farfurieră mai mică. Cu toate că, uite, n-am așteptat o oră. Îmi ziceam, trebuie să gust. Mai o să ung ca lumea aici tot. Ce vă spun, dacă îl faceți pentru familie, puneți în caserolă, ca la limba cu sos remulad, vă las link, felii cu sos, acoperit cu capac și mâncați a doua zi. E cel mai bun. Uite aici cât e de fin și de fraged. Cu furculița trag, de cuțit doar mă ajut. Și am reușit totuși să tai feliuțe subțirele. Uite. Ce finețe. Atât de bun. Dar cu pâine prăjită merge excelent. De mai departe. E important să fie roz, să folosim totuși un termometru, ca să nu ne norocim, să nu facem gri. Uite. Gust odată. Dragilor, dacă v-a plăcut rețeta de vitello tonato, să o faceți. Faceți sosul și încercați-l și cu limbă. Nu neapărat de vită, să știți că merge și cu limbă de porc fiartă. Vă las link cu tutorial, cum se fierbe limba, cum se curăță. Și să reveniți cu impresii. Sper că v-a plăcut rețeta, că o să o apreciați, că îi dați un like, o distribuiți, îi dați un share și că vă abonați la Savori Urbane. Ca așa rețete faine unde mai găsiți. Vă pup și aștept să ne vedem data viitoare. Ciao!